Bună ziua, dragi clienți ai Aquatim! Revenim astăzi cu un podcast cu siguranță norocos, pentru că este un 13 frumos și senin afară, pentru că avem un coleg care va marca în curând exact 13 ani de Aquatim. Ieșim puțin astăzi din Timișoara și mergem la sucursala Buziaș, unde vom discuta cu Dan Redac, șeful sucursalei. Bună ziua, Dane! Bună ziua! Mulți înainte împreună cu noi. Sunt convinsă că sunt norocoși acești ani, am făcut recent și un interviu, sunt convinsă de asemenea că te-au citit clienții noștri. Hai să vedem așa, spuneai exact în acest interviu că ceea ce manageriezi tu la Buziaș este un fel de micro-aquatim, da? Cu câți oameni gestionezi sucursala Buziaș, cu ce preocupări intrăm, poftim, în ziua de 13 octombrie, dar și în perioada imediat următoare? Da, noi suntem 47 în total pe sucursala Buziaș, un mic aquatim, să spunem așa. Aici, de la exploatare, facem până la contracte, avize și tot ce se face și la Timișoara, se face și la Buziaș. În momentul de față ne ocupăm la contracte pe localitatea, pe Oate, Nițchidor, pe cele două localități care au apă și au delegat serviciul de apă către noi. În rest, contractele pe sucursala Buziaș sunt încheiate, fiind localități noi, Nițchidor și Plajova, mai avem de făcut aici și finalizăm contractele pe sucursala Buziaș. Aici partea de contracte. Fiind perioada de facturare, pentru că pe localități, în afară de Oate, Buziaș, care este oraș, se facturează la 3 luni. Am finalizat și facturarea la 3 luni pe toate OAT-urile, da? Și ne ocupăm în această perioadă și de restanțieri. Pe lângă asta avem problemele în exploatare, care le are toată lumea și trebuie să ne ocupăm de ele. De genul? De genul, acum vă spun, de exemplu, ce avem azi și mâine, ce ne-am programat în mare parte. Pe Blajova, fiind localitate nouă, avem acolo o echipă formată dintr-un automatist și un electrician care montează o stație de clorinare, pentru că nu am avut așa ceva la preluare. Acolo e echipă. Pe Buziaș avem echipe care se ocupă de citiri, de restanțieri și o echipă înlocuiește apometii la scadență, că și ăștia trebuie înlocuiți la o anumită perioadă. Da? Pe localități unde avem echipe pe fiecare oate, dacă pot spune așa, echipe dintr-un om sau 2 oameni, da? La Victor Vlad de la Marină, de exemplu, avem o avare pe rețea, unde avem un utilaj cu oamenii de acolo care intervin pe rețea. La Oate Știuca ne ocupăm de toaletarea spațiilor la gospodării, la foraje, pentru că mai crește iarba, cred că acum e ultima, să zic așa, ultima strigare, da. Toaletare. Și pe șipe, de exemplu, mâine avem o echipă care e pregătită, dar așteaptă utilajul și doar mâine putem trimite utilajul să intervenim la un hidrant care curge și trebuie să-l înlocuim. Tot mâine avem o oprire pe Buziaș care a fost dată și în presă, pe strada Florilor, parțial, pentru că oprim doar apa în zona de blocuri, da? Acolo avem un constructor care mâine începe lucrările, montează un cămin de vane și noi trebuie să asigurăm frontul de lucru. Căminul ăla de vane este pentru o stație de ridicare presiune. Acolo este o zonă unde nu prea este presiune, fiind blocuri și în zona cea mai înaltă, dacă pot spune așa, din Buziaș, presiunea este puțin mai mică. Și noi facem o stație de ridicare presiune ca să rezolvăm această problemă și de mâine încep lucrările. Și rezolvăm încă o problemă a localității Buziaș. Care ar fi punctele cele mai grele cu care te lupți, deși sunt ghilimele mari, pentru că eu știu că tu nu te lupți cu nimeni, de fapt, acolo și reușești să stabilești așa o semi-armonie, că armonia nu există nici măcar în teorie, dar care sunt problemele cele mai acute ale sucursalei Buziaș și cum le gestionezi în raport cu cei 9500 de abonați, că atâția sunt, da? Da, aproximativ, da, 9500 de abonați. Da. Probleme sunt, unele mai mici, unele mai mari, dar, cum am spus și în interviu,
problemele care le-am avut mai mari, mai grele, dacă pot spune așa, cu lucrările pe POS am rezolvat o parte și cu lucrările pe POIM rezolvăm altă parte. Și acum pot să dau un exemplu. Chiar pe Buziaș, noi avem o aducțiune de la Buziaș la Setea Hiteaș, adică la Hiteaș, de acolo se alimentează tot orașul Buziaș și localitățile adiacente. Da? O aducțiune care este mai veche, din Premo și care, în momentul în care cedează, intervenim foarte greu la ea, pentru că este pe un teren arabil, nu avem acces, zonă împădurită și oamenii suferă din această cauză. Dar pe POIM această aducțiune este prinsă, l-a înlocuit, este făcută undeva la 90%, ne apropiem de conectarea în cele două puncte, repompare și uzină, și rezolvăm o problemă foarte mare pentru acest oraș. Și 10% acela cât timp va mai lua? Acum depinde de constructor, fiind pe POIM, acum ei către uzină mi-au de făcut, să zic, 1 kilometru și conexiunea în cele două cămine existente. Poate până în decembrie reușesc să rezolve și această problemă, o problemă majoră pentru mine. Mulțumim. Și pentru locuitorul orașului Buziaș, de altfel. Bine, Dane, îți mulțumim frumos. Eu te cunosc, acum mă bucur că te-au cunoscut mai bine și clienții Aquatim. Știu că ești complet complex și în câteva minute ai prezentat, ce să zic, agenda voastră de oameni harnici și ambițioși de la sucursala Buziaș. Îți mulțumesc frumos. Da, doar un singur lucru, pot să spun că lucrul ăsta este datorat și colectivului din care fac parte și am colegi. Am un colectiv foarte bun, sunt foarte mulțumit de ce am, de la compartiment operativ TESA și echipele de intervenție de pe localități și oamenii de pe punctele fixe, care sunt foarte implicați, că dacă ei nu ar fi așa implicați, nu aș putea gestiona așa ușor problemele. Foarte frumos din partea ta că ai precizat asta. Uite, dacă vei lansa o invitație live, noi venim într-o zi și facem un podcast cu întreaga echipă de la Buziaș. Chiar vă rog să cunoașteți că am niște colegi minunați care se implică și rezolvă problemele. Mulțumesc frumos, Dane! O zi bună ție și echipei tale! Mulțumim clienților Aquatim! Un 13 octombrie cu noroc! Zi bună! La revedere! Mulțumim! Mulțumim, Dane! Cu drag!